Seria întâlniri complicate, când doi anxioși se întâlnesc, iubirea care arde prea repede. Episodul 5, când iubirea devine neliniște. La început, iubirea dintre doi anxioși pare un foc sacru. Se caută neîncetat, își trimit cuvinte, își promit prezență, dar treptat, ceea ce părea dans al apropierii devine o colivie invizibilă. Pentru doi anxioși, iubirea se poate transforma ușor în neliniște continuă. Fiecare absență e percepută ca un pericol, fiecare tăcere ca o respingere, fiecare mică schimbare ca un început de sfârșit. Astfel, relația devine un teren al tensiunilor, certuri pentru mesaje răspunse prea târziu, reproșuri pentru priviri neînțelese, lacrimi pentru cuvinte nerostite. Dar neliniștea nu vine din lipsa iubirii. Ea vine din rana veche, rana abandonului și a nesiguranței, care se reactivează în contact cu celălalt. În loc să fie un spațiu de vindecare, relația ajunge un amplificator al fricii. Semnele sunt vizibile. Dramele frecvente în care orice gest mărunt devine o dovadă a lipsei de iubire. Nevoia constantă de reasigurare. Mă mai iubești? E sigur că nu pleci? Epuizarea emoțională pentru că intensitatea trăită nu lasă loc liniștii, ci doar furtuni. Și totuși, în această neliniște există o învățătură. Când iubirea devine apăsătoare, ea ne arată că nu iubirea e problema, ci modul în care frica a ocupat locul central. Iubirea matură, spre care se poate merge, nu este despre a trăi cu sufletul mereu încordat, ci despre a crea un spațiu unde inima poate să se odihnească. Pentru doi anxioși, această transformare e poate cea mai grea lecție, să lase frica să cadă și să descopere că iubirea adevărată nu doare, nu sufocă, nu e neliniște. Iubirea adevărată este tăcerea care liniștește, prezența care hrănește și încrederea că nu trebuie să verifici tot timpul pentru a ști că ești iubit.